Carne, produse din carne, brânzeturi, pește, dulciuri, cozonaci, sucuri și multe altele. Toate aceste produse vor fi atent verificate de oamenii legii. Echipe mixte formate din inspectori ai Direcției de Sănătate Publică, ai Protecției Consumatorilor, polițiști și cei de la Siguranța Alimentelor anunță că în perioada premergătoare sărbătorilor de iarnă vor intensifica aceste controle. Aceste controle se vor face în mod deosebit în spațiile care sunt cel mai mult solicitate de consumatori. Tot în această perioadă se vor face controle în zonele unde se vor sărbători Revelionul, se va sărbători și Revelionul, tot la fel în echipe. Având în vedere experiența anilor trecuți, oamenii legii spun că vor lua la puricat, inclusiv buticurile dintre blocuri, magazinele alimentare de la state, piețele, dar și hipermarketurile din oraș. Populația trebuie să înțeleagă și trebuie să o ia pe un făgaș care cu adevărat trebuie să respecte legislația sanitar-veterinară. Am speranța să se reducă din aceste pedepse. Dar tot la fel de bine vreau să mai anunț populația că consumul cărui de porc, chiar dacă a fost crescut în gospodăria populației, indicat este să fie examinată sanitar-veterinar, mă refer la examenul trichinoscopic, pe care se poate face la orice circunscripție sanitar-veterinară. Cei de la Direcția Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor Giurgiu recomandă celor care obișnuiesc să meargă în târgurile din Călugăreni, Dobreni sau din Bolintin și să cumpere animale vii sau păsări, să ducă la laborator mai întâi carnea pentru analize și să nu se lase păcăliți de prețurile mai mici percepute de comercianții ambulanți. Să cumpere numai din unitățile autorizate sanitar-veterinar și numai din locurile pe care populația, bineînțeles că este avizată și cunoaște, din spațiile care corespund consumului uman. În niciun caz, din târgurile acestea, unde carnea nu este examinată sanitar-veterinar, unde nimeni nu dă nicio garanție din acest punct de vedere, și să nu uităm un aspect că totuși speciile care se consumă în perioada aceasta de sărbători de iarnă sunt și purtătoare de multe boli care se pot transmite la specia umană.